că la nivelul Parlamentului European, eu ca membru al Parlamentului European sunt raportor din partea grupului Partidului Popular European pe bugetul Uniunii Europene pe anul următor și am solicitat printr-un amendament sporirea finanțării europene pentru cele 3 state din vecinătatea estică care au parafat acordul de asociere cu Uniunea Europeană, adică Republica Moldova, Ucraina și Georgia. Acestea sunt țări care și-au asumat o apropiere de Uniunea Europeană. Oamenii din aceste țări fac eforturi pentru apropierea de Uniunea Europeană și de asemenea cred că și Uniunea Europeană trebuie să întindă o mână de ajutor, să dea o mână de ajutor. A propus de aceea sporirea fondurilor din bugetul Uniunii Europene pe anul următor pentru aceste 3 țări și vestea bună este că acest amendament a trecut, astfel încât Comisia Europeană, când va propune proiectul de buget la sfârșitul lunii iunie, va trebui să țină cont de el. Vă pot și spune aici că acest amendament a venit la propunerea mea, a fost înaintat de mine și a fost susținut la nivelul Parlamentului European de parlamentarii liberali și de parlamentarii conservatori. Trebuie să știți că grupul socialiștilor europeni, din care face parte și Partidul Democrat, s-a opus acestui amendament. Deci familia politică a Partidului Democrat, vreau să o știți foarte clar, s-a opus sporirii finanțării europene pentru Republica Moldova. Să vă explice domniile lor de ce, dar vestea bună este că sunt într-o minoritate și că majoritatea membrilor Parlamentului European doresc să ajute Republica Moldova și la anul vor fi mai mulți bani dinspre Europa pentru Republica